Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Iubirea care vindecă tiparele. Episodul 4, când iubirea devine spațiu de libertate. Pentru mult timp, mulți oameni confundă iubirea cu atașamentul, cu apropierea constantă, cu ideea că două persoane trebuie să fie mereu împreună pentru ca relația să fie reală. În această viziune, iubirea devine uneori un spațiu în care fiecare încearcă, conștient sau nu, să păstreze pe celălalt aproape. Prin promisiuni, prin așteptări, prin frica de a nu pierde ceea ce s-a construit. Dar pe măsură ce maturitatea emoțională crește, apare o înțelegere diferită. Iubirea nu este un spațiu în care două persoane se limitează una pe cealaltă. Este un spațiu în care două persoane pot rămâne libere. Libere să evolueze, libere să se descopere, libere să-și exprime autenticitatea. Aceasta nu înseamnă distanță emoțională. Din contră, înseamnă o apropiere care nu este bazată pe frică, ci pe alegere. Într-o relație în care iubirea devine spațiu de libertate, fiecare persoană își păstrează identitatea. Nu este nevoie să te pierzi pentru a rămâne împreună. Nu este nevoie să renunți la tine pentru a menține relația. În schimb, relația devine locul în care două individualități pot coexista, se pot susține, se pot inspira și se pot însoți una cu cealaltă pe drumul evoluției. În acest tip de relație, apropierea nu mai este o obligație, este o alegere constantă. Nu mai este nevoie de control, pentru că există încredere. Nu mai este nevoie de demonstrații continue, pentru că există stabilitate interioară. În mod paradoxal, tocmai această libertate creează cea mai profundă formă de conexiune. Pentru că atunci când doi oameni rămân împreună fără să fie constrânși de frică, relația devine autentică. Nu mai este o structură menținută prin efort. Devine o întâlnire vie între două persoane care aleg în mod conștient să meargă o parte din drum împreună. Și poate că acesta este unul dintre cele mai frumoase lucruri despre iubire. Nu faptul că ne ține legați, ci faptul că ne permite să rămânem liberi, iar din această libertate se naște o iubire mai matură, mai liniștită și în același timp mai profundă decât orice formă de atașament bazată pe frică.